și în meseria asta trebuie să ai o atracție, să ai pasiune. Am lucrat la Orizont ca bucătar șef, dar în cartea de muncă am fost trecut necalificat. Nu mai aveam voie să merg la concursuri. Trimiteam un coleg de-al meu cu preparatele care le făceam eu și concura. În 1996 am fost membru în echipa națională de bucătare a României, cu care am luat bronz. Și am condus echipa națională încă 3 ediții. Încă mai sunt bucătarul cu cele mai multe participări la Olimpiadă. Este foarte important și necesar să ieșim în lume și să arătăm că avem bucătari valoroși. Aș vrea cu multă pregătire și cu dăruire să reușim să ajungem și la aur. Că putem. Bine v-am regăsit la o nouă ediție în dialog cu Arta Albă. Doamnelor și domnilor, vă invităm să faceți cunoștință cu profesioniștii artei albe, antreprenori, morari, brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri care au atins măestria în domeniile lor de activitate. Astăzi intrăm în dialog cu Ștefan Bercea, maestru în arta culinară și președintele Asociației Bucătarilor și Cofetarilor din Turism, sufletul cabanei vânătorilor din Predeal. În calitatea sa de președinte al Asociației Bucătarilor, participă activ la formarea noilor generații de bucătari, contribuind semnificativ la dezvoltarea industriei culinare din România. Ștefan Bercea și-a început formarea în 1980, devenind apoi bucătar șef la Hotelul Orizont din Predeal, unde și-a dovedit din plin talentul și abilitățile. După un stagiu de perfecționare în Elveția și Germania, Ștefan Bercea își găsește propriul stil și se simte pregătit să implementeze standarde înalte în propria sa bucătărie. În 1997 preia restaurantul Cabana Vânătorilor din Predeal, pe care reușește să-l transforme într-o destinație culinară de prestigiu. De atunci au trecut aproape 30 de ani, iar Ștefan Bercea continuă să gătească în fiecare zi alături de fiii săi care îi calcă pe urme, asigurând calitatea înaltă a serviciilor oferite de renumita Cabana Vânătorilor. Interviul pe care vă invităm să-l urmăriți în continuare vă este oferit de Tecnostamap, producător italian de echipamente de top pentru sectorul de panificație. Vizionare plăcută! Cum v-ați început drumul în această carieră? Vă amintiți momentul definitoriu în care ați simțit că bucătăria este chemarea dumneavoastră? Începuturile au fost, știu eu, poate neprevăzute. După ce am terminat clasa 8-a, am dat un examen la Școala de Arte și Meserii, de fapt la arte plastice. N-am intrat. N-am fost destul de pregătit și mie îmi plăcea să desenez, să câștigasem un concurs pentru pionier. Trebuia să merg mai departe și atunci mama mi-a zis, face la bucătar cu tine. Și m-am scris la școala profesională la Brașov. Am făcut școala 3 ani de zile și acolo destul de greu, dar mi-a prins foarte bine, făceam practică mult în restaurantele din Brașov și din Poiana. După ce am terminat, a fost și mare surpriză, am terminat șef de promoție și am avut dreptul să aleg locul unde voi ce să muncesc și am găsit în Poiana Brașov la Hotel Tereferi. Practic ați continuat pregătirea profesională exact, și la locul de muncă. Exact, în practică, acolo deja am continuat. Acolo l-am găsit pe maestru Paul Lungeanu, care e profesorul meu. A fost o perioadă destul de scurtă în Poiana Brașov, 2 ani și ceva. Apoi am plecat în armată, așa trebuia, și acolo am fost repartizat la Casa Armatei, deci și acolo am făcut meserie. Și apoi m-am întors în Poiana Brașov, dar tatăl meu, la momentul acela, mi-a zis, ție nu-ți ajung banii pe care îi câștigi în Poiana, hai că ți-am găsit loc de muncă în Zărnești. Ești aproape de casă, e mai bine, ești lângă noi. M-am dus la Zărnești, la Gura Râului, o cabană în care îmi plăcea, dar nu era pentru mine. Găteam pentru tabere de copii sau... deci acolo nici nu aveați de la cine să învățați. Mititei și ciorbă de burtă. Și chiar că nu aveam de la cine să învăț. Aparținând de OJT Predeal, cabana s-a organizat niște cursuri de specializare. Și am fost trimis să mă specializez la Predeal. Culmea că la finalul cursurilor trebuia să dau examenul și m-au repartizat la Hotelul Orizont, unde l-am întâlnit pe maestru Paul Lungeanu, care începusem în Poiana Brașov, venise la Predeal, deci nu venea să cred. A aranjat transferul și am venit la Predeal. A fost o perioadă cu Paul Lungeanu foarte bună, mergeam cu el la concursuri, făceam pregătiri pentru concursuri, specializări. A fost o problemă atunci cu niște controale de la miliție pe vremuri și într-o noapte l-au arestat pe Paul Lungeanu. Mi s-a impus să preiau gestiunea, el fiind gestionar. Eu am preluat gestiunea. Tot Predealul s-au arestat
peste 50 de oameni care erau șef bucătari, șef barman, șef de unitate, foarte mulți. A urmat procesul și am fost citat și eu ca martor acolo. În seara aia, Paul Ungeanu a pus niște elevi să ascundă niște marfă, eu preluând, n-am știut despre marfa aia și am ajuns să fiu și eu cercetat și, până la urmă, condamnat pentru tăinuire. Tot în aceeași perioadă a venit un decret de amnistie și s-a anulat condamnarea, dar la OJT ne-au spus cei care ați avut probleme cu instanța, nu mai puteți să lucrați în turism. Să vă căutați în 2 săptămâni de lucru în altă parte. Am încercat pe la cantine, în zona Brașovului. Nimeni nu vrea să angajeze. Directorul care era atunci mi-a propus să merg la Ministrul Turismului în audiență să explic care este situația. Am primit o derogare de la ministru că pot să lucrez în continuare, dar am lucrat la Orizont ca bucătar șef, dar în cartea de muncă am fost trecut necalificat. Deci startul dumneavoastră în carieră a fost așa cu multe piedici. Perioada aia cât am fost necalificat, nu mai aveam voie să merg la concursuri. Făceam preparate și trimiteam un coleg de-al meu, bucătar, cu preparatele care le făceam eu și concura. Dar asta demonstrează că, într-adevăr, este domeniul potrivit pentru dumneavoastră, că v-ați dorit să faceți lucrul ăsta, neapărat. pentru că altfel nu ați fi avut tăria să vă păstrați Dacă puteam să mă duc la o cantină calea. sau să-mi găsesc un loc de muncă. Mi-a rămas în cap vorbele lui Paul, lui maestru Paul. Fane, pe tine te duc până la Olimpiadă. Deci ăla a fost visul meu. Eu văzusem antrenamente, participasem la antrenamentele echipelor naționale de atunci, care erau formate numai din somități, din Brașov și din București. Și am participat la antrenamentele lor și mi-am dorit, zic, vreau neapărat să ajung și eu la Olimpiadă. Și Paul mi-a zis, face, te duc la Olimpiadă. Dacă s-a întâmplat nenorocirea asta, a fost arestat, după aia Paul pur și simplu a dispărut din sfera asta. Între timp el a ajuns în Suedia, așa cum mai este, lucrează tot bucătar. De la ideea lui Paul ca să ajung la Olimpiadă, m-am ținut neapărat și am reușit, mi-am făcut reabilitare. De la Orizont am cunoscut-o pe soția mea, pe Ioana, care lucra chiar aici la Vânătorul. Era o cabană mică cu 40 de locuri și 6 camere. După un an de zile ne-am căsătorit și am venit și eu aici ca bucătar. Și așa am continuat până în 90, când erau atunci probleme cu gestiunile, cu locațiile. Deci noi fiind siguri că dacă am lucrat aici o să luăm în locație de gestiune unitatea, nu știu prin ce împrejurări, la OJT s-a dat în locație la altă persoană. Noi n-am fost anunțați și a preluat altcineva. Asta era și casa noastră. Aici locuiam, aveam deja copii. Bogdan avea 2 ani, Dragoș atunci, în 90 s-a născut și a trebuit să ne luăm tot de aici să plecăm. A fost o perioadă, am mai lucrat aici în Predeal, după aceea am găsit o posibilitate să lucrăm în Elveția. De fapt, a fost o specializare. Era o localitate din Elveția care s-a înfrățit cu Predealul și, în baza acestei înfrățiri, luau oameni de aici și specializa acolo. Și am prins o perioadă de 3 luni de zile în care am mers și eu și cu soția mea în Berghiun, în Graubünden, o zonă de munte foarte frumoasă. Și acolo am simțit deja că e altceva. Bucătăria e altceva. Deci ne-am schimbat mentalitatea, chiar dacă a fost doar 3 luni. Nu se putea sta mai mult acolo, nu se putea lucra acolo, în Elveția. Și am găsit un contract de muncă în Germania, ca bucătar, pentru 2 ani de zile. Am luat hotărârea să mă duc să lucrez acolo. A rămas soția mea acasă cu copiii, care erau deja, Bogdan avea 5 ani și Dragoș 3. A rămas singură, m-am dus în Germania. Necunoscut, să zic așa. Am ajuns în Frankfurt, la un restaurant cu specific german. Care perioadă credeți că a avut mai mare influență asupra profesionistului Ștefan Bercea de acum? Perioada din Elveția, perioada din Germania sau bazele, bătălia aia pe care ați dus-o înainte? Ce credeți că v-a format mai mult? M-a ambiționat bătălia, cum ziceți dumneavoastră, și că vreau să merg mai departe și să ajung unde vreau eu. Elveția a fost doar o scânteie și după aceea în Germania, deci după 6 luni am reușit și am găsit loc de muncă și pentru soția mea, că era foarte greu, chiar era o perioadă, știind că am copii acasă și a fost foarte greu. Și am găsit și ei de lucru, a venit și ea și am stat împreună 2 ani de zile acolo.
Copiii am lăsat la părinții mei, a fost foarte greu de parte de ei, dar ne-a prins bine. Acolo am simțit gustul, ne-am schimbat pur și simplu mentalitatea. 2 ani de zile, pe aceea mai prelungită că 6 luni, am avut propuneri să rămânem acolo. Nu, n-am simțit asta. Ați optat să vă întoarceți Da, am și vrut să neapărat să preluați locația asta. Da. Nu ne lăsese în gândul de la vânătorul, dar... Pentru că aici vă rămăsese totuși, sufletul. Da, rămăsese, că aici am Cum început. ați reușit să transformați, că am înțeles că era o ruină, când Da. ați preluat-o, cum ați reușit să faceți din Cabana Vânătorilor o destinație culinară de succes? Am găsit altă locație, chiar la Stejaru. Deci n-ați venit fix aici. Nu, pe aici era omul care avea locația. De fapt, nu era cel care a preluat în 90, era al 3-lea. Deci au dat locațiile de la unul la altul. Ajusese la un moment dat și club de noapte, deci camerele erau anumit specific și devenise club. După aceea pentru tabere, dar a fost pur și simplu distruse. Am stat 2 ani de zile la Stejaru, l-am renovat, că l-am luat în locație, dar venise parcă chiar proprietarul. Face, știți, eu sunt în proces cu OJT-ul, o să câștig. Doamne, până câștigi, noi stăm aici, lucrăm aici. Am renovat, am venit cu preparate inspirate din Germania. Am fost primul care a făcut o pizzerie în 95. V-a ajutat experiența acumulată în străinătate să dați un nou suflu. Exact, asta a fost și ideea mea. Și am pus și acolo pe picioare, funcționa destul de bine, a venit proprietarul și ne-a zis, ori cumpărați, pe vremea costa 1.000.000 de euro, ori trebuie să plecați. Eu țineam legătura, de fapt eram angajat OJT-ului și am dus la director, ce să fac, unde să... Face, știi, la vânătorul nu ne-a dat banii pentru locație, pentru folosință și ne judecăm cu el, are un avocat foarte bun și nu putem să-l scoatem de acolo. Până la urmă s-au rezolvat lucrurile ca să vă reîntoarceți la prima dragoste. S-au rezolvat, până la urmă s-a judecat procesul, a pierdut locatarul care era atunci și am primit noi dreptul să venim tot ca angajați ai OJT. Era stare deplorabilă, acoperișul era spart, centrala termică nu funcționa, deci am luat-o toamna, în octombrie, și ne-am apucat să-i facem acoperișul și să investim. Și pe vremurile era foarte greu să devii proprietar. Și am căutat la arhive dacă este proprietar, cine este. Am reușit să discutăm cu conducerea atunci să ne vândă teren. Inițial, în 2 etape, terenul și clădirea. Nu v-a fost frică să investiți? Ne-a Adică fost. cu gândul că se va întâmpla ceva, că ați avut o istorie de... S-a întâmplat și s-a întâmplat. Că veți rămâne cu bani investiți. Păi da, și mulți ne-au atenționat. Aveți grijă că nu puteți să investiți fără să fiți proprietari. După 1 an de zile am cumpărat și clădirea. Și mi s-a părut că nu prea mai avem loc. Era destul de mică locația și ne-am propus să ne extindem. A funcționat foarte bine, chiar era perioadă bună. Inițial vroiam să merg pe bucătărie tipic, tradițională românească. Dar în aceeași perioadă, la Trei Brazi, era specific românesc, tradițional. Ne numim Cabana Vânătorilor. Eu sunt vânător, mergem clar pe bucătărie vânătorească. Așa, ați schimbat un pic profilul. am schimbat profilul. Și era și înainte să un anumit tip de... Da, și înainte să numea vânătorul, dar destul de greu să găsea vânat și era un restaurant clasic, să zic așa. Și eu am venit cu multe idei din Germania, până și pentru designul interior. Deci, aerul bavarez acolo aici. Și în Elveția am umblat foarte mult și am făcut fotografii, m-am inspirat. Trofeele le-am completat eu, am zis, fiind și vânător. Și am dat o altă față. Știm că este o afacere de familie, Cabana Vânătorilor. Cum țineți în echilibru viața personală și cu viața profesională? Credeți că ăsta e succesul sau o găsiți și o piedică câteodată? Că lucrați cu soția și cu cei 2 fii. E bine? E rău? Eu zic că e bine și pot să zic că noi locuind aici avem un apartament sus la etajul 3. Aici e casa noastră și la fel nu știm când suntem la servici sau suntem acasă. Cum vedeți lucrurile? Nu e obositor? Deci, dacă mă gândesc că un om ar trebui să meargă la serviciu, pe să se duce acasă, se relaxează și face treburile și nu știu ce,
La noi e altfel. Am coborât până și mâncarea ne-o facem în bucătăria restaurantului. Mâncăm... Deci nu aveți bucătărie acasă. În apartament am și o bucătărie deschisă, dar nu știu dacă am folosit-o de 2-3 ori. În familie lucrăm, ne-am permis să mai deschidem încă o locație în Brașov, o sală de evenimente. Asta e bucuria că băieții merg ei mai departe, deci încep să preia, mai ales că eu sunt în pragul pensionării și ei vin din spate și merg mai departe. Deci le-ați insuflat Asta mă bucur. Dragoș a preluat de la mine și în meseria asta, cum am zis, trebuie să ai o atracție și să ai pasiune. Deși mie mi-a plăcut arta, deci am dat la arte plastice, am intrat și el a încercat la arhitectură, nici el n-a intrat, dar având ceva totuși artistic, la bucătărie chiar păi e necesară. în plating este necesar și un ochi exact, de artist. Da. Și m-am bucurat că Dragoș a reușit și a demonstrat că e pe picioarele lui. Dacă până acum bârfeau că e băiatul lui tata și că îl ajut și că îl împing în față și că îl scot, a demonstrat că pe picioarele lui m-a depășit în meserie și a ajuns exact și a demonstrat că e dintre cei mai buni. Sunteți președintele Asociației Naționale a Bucătarilor și Cofetarilor din Turism. Ce ne puteți spune despre funcția aceasta pe care o aveți și cât de dificil este rolul dumneavoastră ca președinte ANBCT? Asociația Națională a Bucătarilor și Cofetarilor în Turism are o istorie veche, a fost înființată în 1971 de mari bucătari ai României. Era necesară o asemenea organizație? Este singura și cea mai mare asociație profesională din România. La ora actuală are în jur de 500 de membri. Încă de la înființare este membră a Asociației Mondiale. Eu am intrat în asociație încă din 80, când am început în Poiana Brașov la Teleferic, iar în 2010 am fost ales ca președinte, succesor al domnului Dumitru Burtea, care este și membru fondator al asociației. Acum este membru de onoare pe viața al asociației noastre. În 1996 am fost membru în echipa națională de bucătare a României, care am luat medalie de bronz. A fost greu până atunci. După aceea am început să mă zbat să particip mai departe și am condus echipa națională încă 3 ediții a Olimpiadei. Asta se ține din 4 în 4 ani în Germania. Vă ocupați și acum de antrenarea echipelor, exact. Deci, știind de rezultatele de am la fost, ICA. și încă mai sunt bucătarul cu cele mai multe participări la Olimpiadă. Am 4 participări. După aceea am trecut la faza de jurat internațional și am mai participat la Olimpiadă ca jurat. Deci, practic, asociația dumneavoastră sprijină interesele bucătarilor din România. Exact. Și în același timp se ocupă și de formarea viitoarei generații de Așa bucătari. este, că e necesar să aducem tineret la concursurile care sunt cele mai importante, Olimpiada și Cupa Mondială, sunt 2 diferite. Am participat de obicei cu echipe naționale de seniori și de juniori. Și încet juniorii au trecut la seniori. A fost o perioadă destul de grea în 2015-2016, când nici nu prea erau doritori și nu găseai oameni să fie. Nu era asta, dar acum când vedem pe social media mari șefi tatuați, exact. care au devenit aproape ca niște vedete, deja apare altfel meseria asta de șef, de patiser, de... Da, apare, cu toate că e o meserie foarte frumoasă. Da, au apărut în ultimul timp, fiind tinerii din urmă, chiar m-am bucurat că am reușit, anul acesta am avut participare la Olimpiada de la Stuttgart, unde amândouă echipele, și de seniori și de juniori, au luat medalii de argint, ceea ce foarte mare realizare. Important, da. Dacă noi până acum, în general, mergeam pe bronz, cam acolo era nivelul nostru, să zic, încercam să scoatem capul. Înseamnă că la anul să ne așteptăm la aur. Nu, că ăsta e sperăm la următoarea etapă, va fi peste 4 ani, dar peste 2 ani va fi Cupa Mondială de la Luxemburg, unde înscriem echipe și aș vrea cu multă pregătire și cu dăruire să reușim să ajungem și la aur, că putem. Cât de importante vi se par competițiile astea pentru cei care participă, dar și pentru țara din care vin?
pentru România? Cât de important este o medalie de bronz, Da. acum de argint, cât de important este pentru recunoașterea profesioniștilor de la noi? Eu văd că este foarte important și necesar să ieșim în lume și să arătăm oamenilor că avem și noi potențial și că avem bucătari valoroși. Ministerul Turismului a fost o perioadă care nu s-a știut. N-am avut nicio intrare, n-am putut să discutăm cu nimeni. Mai ales că gastronomia, zic eu, e o rotiță importantă în turism. În general, mâncarea este cea care adună oamenii la oaltă și atunci automat și e o rotiță importantă. importantă. Și atunci de ce să nu ne ia și pe noi în calcul să fim o parte care să promoveze România și să aducă efectiv turiștii încoace. Tot spuneați de Ministerul Turismului. Cu ce greutăți se confruntă sectorul Horeca? Din punctul dumneavoastră de vedere, cum le gestionați? Că e imposibil să nu fie greutăți și acum. Păi, sunt greutăți. Ar fi lipsa de personal calificat și asta să știți că de asta se plânge absolut toată lumea. Se datorează desfințării școlilor de profil care eu am făcut profesionala și mi-a prins foarte bine. Acolo înveți bazele, după bucătăria franceză. Exact cum primii pași. Alea trebuie făcute, trebuie învățate. Și foarte multă practică, să înțeleg că se făcea în școală. Practica. Ori dacă s-au desfințat școlile alea, nu mai au dispărut până și profesorii, că nu s-au mai făcut profesori care să predea la cursuri, care mai sunt acum, școlile sunt tot să plâng că n-au nici materie primă cu care să facă practică sau n-au material didactic. Se învață tot după niște manuale din 1900. Deci credeți că este nevoie și aici de mai mult interes? Au apărut niște școli mai noi acum care formează bucătari, școli adevărate să zic, că la fel, imediat după Revoluție au apărut tot felul de școli de apartament care dădeau diplome. Și iarăși a fost o păcăleală, că lua diploma asta că e bucătar, dar de unde? Că în ghilimele bucătari calificați, dar nu sunt profesioniști. Acum iarăși cu emisiunile de la televiziune care sunt niște show-uri, cam păcălesc tinerii. Că entertainment. Tinerii văd, ce frumos e, ce bine e acolo, uite, îmbrăcat frumos. Dar când ajungem într-o bucătărie și începe cu tăiatul cepei și cu legume și cu curățenie și nu știu. Dar ce sfat i-ați da unui tânăr antreprenor care vede la televizor, la un concurs din ăsta și gata, vreau și eu, îmi fac restaurant. Care ar fi sfatul? Să ia priză cu realitatea, nu primul. Nu știu dacă neapărat un bucătar care a participat la o emisiune din asta este chiar cum apare la televizor. Deci trebuie avut mare grijă, trebuie căutați bucătarii profesioniști care chiar încercăm să-i promovăm noi prin asociație, zice, să se intereseze mai mult. Până și cei care vin și fac traininguri și meniuri pentru deschiderea de restaurante, deci consilierii gastronomici, cum se numesc, sau la fel, nu trebuie avut încredere în toată lumea, în toți care fac asta, pentru că cu niște vorbe și, știu eu, câteva pagini scrise acolo, îi păcălește pulea și banii și tot. Trebuie profesioniștii. Trebuie profesioniștii. Avem și un proiect acum în asociație să facem o bază de date a profesioniștilor care să recomandăm pentru cei care vor să deschidă un restaurant, de exemplu, sau să-și antreneze. Și nu exista până acum, nu? Deci acum faceți dumneavoastră. Urmează acum. E bine că ne dați nouă prima oară această informație. Mulțumim! Așa este și vrem ca să mai formăm nu neapărat un club, Ordinul Maestrilor în Arta Culinară, pentru că avem la fel destul de mulți maestri în arta culinară care s-au făcut în decursul anilor în asociație. Care poate nu sunt cunoscuți suficient. Și mulți, nu sunt promovați. Nu sunt promovați pentru că bucătarul stă de obicei în spate, în bucătărie. Acum că au apărut bucătarii vedete care ies pe sticlă, care ies în față și nu știu, dar încă bucătarii noștri buni încă mai stau în spate. Și de asta vrem încet să-i aducem în față, să-i promovăm
Ce înseamnă pentru dumneavoastră bucătăria românească autentică și ce importanță credeți că are în identitatea noastră culturală? V-aș întreba și ce părere aveți despre cei care spun că noi nu avem nimic propriu, totul este importat din alte culturi. Nu este adevărat. Avem identitate, suntem un popor care avem o bucătărie originală, să zic, și autentică, deci nu poți să spui că sarmalele, de exemplu, sunt găsite și la vecini, la turci, de exemplu, dar noi avem... Și la italieni, în Voltini, sunt. Peste tot sunt, dar noi avem sarmalele care le facem numai noi. Le facem, de exemplu, alea în foi de viță, le facem în carne de gâscă sau sarmale cu păsat, care sunt în Ardeal. Nu se fac oriunde și ca formă, acum toată lumea există. Deci s-au împrumutat din diverse culturi. Da, avem la fel ciorbele, pot să zic că nu le găsești nicăieri. Produsele locale, produse tradiționale, până și brânza, care nu găsești la fel. Brânza în coajă de brad nu se face nicăieri. Deci avem identitate, avem produsele noastre, preparatele, de exemplu, sunt gătite în familie, deci nu au fost scoase la suprafață, nu au fost promovate, pentru că și pe vremea dinainte de Revoluție lucram după un rețetar, dar de fapt toată lumea lucrează după rețetar, după bucătăria franceză, de exemplu, și în rețetar erau preparate care le găseai cam în toate restaurantele din țară. Pentru că era același rețetar, practic. Da, și același. Era impus să respecti rețetarul ăla. Acum s-a dat voie și poți să gătești ce vrei și cum vrei și așa. Dar mulți exagerează, că vin cu niște combinații care chiar că nu se potrivesc, denumindu-le invenții sau reinterpretări. Reformulări. Da. Sunt preparatele originale care sunt, le respecti, le lași așa cum sunt și dacă inventezi o rețetă, ceea ce mi se pare aproape imposibil să inventezi tu o rețetă. Aveți dumneavoastră o rețetă inventată? Nu pot să zic că inventată, dar adaptată. Sau că întotdeauna te inspiri de undeva. Eu, de exemplu, am aici specialitatea casei, se numește ospățul vânătorului. Tocăniță din carne de cerb cu ciuperci, cartofi, usturoi și roșii și care se pune într-un vas de ceramică, se acoperă cu un aluat și se dă la cuptor. Și la masă se servește cu capacul acela. Am văzut, dar nu cu carne de vânat. Seamănă nu cumva cu metoda marocană? Nu neapărat cea scoțiană, există o plăcintă care se numește plăcinta ciobanului sau așa ceva. Cum vedeți bucătăria românească? Mai e loc de interpretări, de inovații? Da, bucătăria românească întâi trebuie readusă în actualitate. E important pentru gastronomia unei culturi să evolueze? Da, normal că trebuie să evolueze, că sunt deja și alte ingrediente, altă calitate, să zic, și mai Unele variate. nu mai sunt ce au fost. Să ne gândim la legume. Și legumele, da. Trebuie poate atunci adaptate. erau, atunci pe vremuri erau mult mai gustoase și asta, dar trebuie totuși să li se dea o formă nouă, mai îngrijită, că, bine, acasă se mănâncă cum se mănâncă, nu ține neapărat la aspectul farfuriei, dar la restaurant trebuie să păstrezi ingredientele și tehnica de preparare. Bine, și la tehnică se mai poate interveni. Acum au apărut tehnici cu gătit sous vide, la temperatură joasă. Oricum, temperatură joasă se gătea și pe vremuri, că asta e, la ceaun găteai încet și temperatură joasă. E conceptul ăsta de slow food. Da, dar trebuie reactualizat puțin, dar nu umblat în esență. Care sunt ingredientele cu care vă place să lucrați cel mai mult? Preferați ingredientele locale pentru a păstra autenticitatea rețetelor sau faceți așa și normal, reinterpretări ale clasicului? Chiar dacă după ce am venit din Germania am încercat să fac un meniu mai special, cu influențe germane, să zic, cu sosuri dulci la preparatele din vânat, cu combinații puțin mai ciudate pentru români, că noi obișnuiți cu preparate simple și cu gustul bun. Țin mult la carnea de vânat, care la mulți se pare că e o carne care pretențioasă, care se gătește. Eu nu sunt de părerea asta, mie îmi place chiar să gătesc. Carnea de cerb lopătar mi se pare cea mai bună și cea mai deosebită dintre cărnurile de vânat. Bine, există și carnea de urs, care chiar se gătește puțin mai greu. Pe partea de
bucătărie internațională, păstrăm niște, până și în listă, păstrez niște preparate clasice din bucătărie internațională, dar vreau să merg mai departe cu bucătărie românească, puțin reinterpretată și cu produse locale, produse autohtone. Aveți un condiment care nu lipsește din preparatele noastre? Ăla care dă zvâcul oricărui preparat. Pot să zic și folosesc destul de mult, și mai ales la preparatele nevânate, e nucșoara. Interesant. Nucșoara și floarea de nucșoară. Eu zic că se potrivește la preparatele gătite, dă un gust mai deosebit. Toate că în amestecurile pentru mezeluri se folosește, dar eu zic că ăsta e un gust bun, un gust nu neapărat umami, dar e Desăvârșește la preparatele care le fac eu. Foarte îmi plac. interesant. După toată experiența asta, drumul ăsta și munca acumulată în decursul anilor, cum de mai aveți pasiunea de a găti? Care e secretul? De ce? Puteți să lăsați pe Dragoș, de exemplu, fiul Da, dumneavoastră. oricum, Dragoș gătește. Că am înțeles că în continuare dumneavoastră gătiți pentru Da, familie. eu gătesc, dar când vine Dragoș, chiar am tendința să îl las pe el să gătească, dar nu mă las. Hai Deci și are cu un mine. stil diferit? Sau... Da, are deja. Și el și-a schimbat mentalitatea și puțin viziunea. Cred că după o perioadă de 4 luni în Elveția. A fost tot așa, la o specializare, la un restaurant în Elveția. A venit total schimbat. Bine, avea 22 de ani. Copilul n-a putut să reziste mai mult acolo, dar a venit total schimbat. Și chiar m-am bucurat că a intrat în bucătărie aici, deci următorul pas a intrat în bucătărie și am avut grijă să le spun la bucătari care erau calificați, zic, dacă Dragoș zice că așa trebuie făcut, așa facem. Deci nu-l contraziceți. Chiar ne mai contrazicem în materie de bucătărie, de tehnici, de asta. Asta ar fi Bine, mai dă și chestie interesantă, sfaturi, că de văzut. acum, fiind la o întreprindere mai mare, să zic așa, e la București acum, la City Grill, conduce bucătăria centrală. E ceva incredibil. Eu mă bucur că a reușit și încă îi mândru. place. Da. Asta e bucuria că și Bogdan, dacă și el a terminat ASEU-ul, dar nu că s-a lăsat de meserie, conduce partea și contabilitatea de la firmă, dar la Brașov, de la sala de evenimente, unde el se ocupă de la cap la coadă. Ajunge să și servească în sală dacă e nevoie sau să facă grătar sau să ajute în bucătărie. Cât de important e pentru dumneavoastră să faceți parte din Le Disciple d'Auguste Escoffier? Asta e o mare onoare pentru mine că am fost primit în această asociație și de-aia port cu mândrie eșarfa. La fel era și un vis al meu când am văzut că există această asociație și știam că se ajunge foarte greu acolo, cu multe recomandări și cu un CV care să te recomande, de fapt. Și am fost bucuros când a venit în România această asociație. L-am cunoscut foarte repede pe președintele, pe Ștefan Oprea. Suntem foarte buni prieteni și el mi-a propus, de fapt sunt printre primii membri ai Disciplei Escoffier România. Deci, practic, este o validare a valorii Exact. dumneavoastră ca șef. Exact. Este o mândrie, deci, că porți această eșarfă și am fost decorat de către președintele asociației anul trecut cu medalia președintelui. Ce moștenire doriți să lăsați în urma dumneavoastră atât ca șef, cât și ca mentor și lider în comunitatea gastronomică autohtonă? Ce valori personale considerați că sunt esența omului și profesionistului, Ștefan Bercea? Deci în meseria asta trebuie să fii neapărat, să ai o dedicație, să ai pasiune, să pui suflet în ceea ce faci, să fii riguros, să fii corect, să lași orgoliul la o parte și să demonstrezi prin fapte și prin tot ceea ce poți că ești bun și că merită să fii la nivelul unde ești. Astea sunt niște cuvinte pe care orice tânăr la început de drum le poate folosi ca bază. Da, așa este. Trebuie să-ți placă și să vrei să muncești.
Doamnelor și domnilor, vă mulțumim pentru atenție! Această ediție v-a fost oferită de Tecnostamap, producător italian de echipamente de top pentru sectorul de panificație. Înființată de Antonio Baldovin și Remigio Dante în 1982, compania Tecnostamap s-a impus rapid pe piață în producția de echipamente pentru industria alimentară, adăugând ulterior la gama sa de produse mașinile de foietat, manuale și automate, mixerele planetare și malaxoarele, care reprezintă și astăzi inima companiei. De peste 40 de ani, Tecnostamap reprezintă o poveste de succes național și internațional. Compania este recunoscută în întreaga lume, din Europa până în Japonia, din Africa de Sud până în America de Nord, din Asia până în America de Sud, mulțumită experienței, tehnologiei de ultimă generație și atenției acordate clienților. Sperăm ca interviurile noastre cu profesioniștii artei albe, antreprenori, morari, brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri să vă inspire și să vă motiveze. Rămâneți cu bine până la următoarea noastră întâlnire în dialog cu Arta Albă. Pe curând!